Salutare, bine și bine ați venit la nou videoclip. Astăzi suntem pe CS, dar filmăm 5M, după cum știți. Nu uitați de butonul de like și subscribe și hai să dăm drumul în continuare, pentru că nu mai de așteptat. O să începem cu primul episod de la 5M, care o să fie pus în... Deci, nu știu, n-am mai văzut încă pe niciun server, adică la cât am jucat eu în ultima perioadă, să fiu sincer, n-am văzut niciodată o mașină de poliție chiar așa de tunată, să zic așa, și nu știu dacă ar fi avut voie, dar în fine, nu-i treaba mea. Da, după cum ați văzut, și partea a doua a fost destul de crin, să zic așa. Vreau să vă pun și partea a treia. Băiatul vine la mine, cere mâncare, dar gândește-te că, na, bine, pe bază de roleplay, normal, nu. Bine, ai un baton sau așa mai departe, o banană, un pantaloni. El are un rucsac, adică trebuia să am și eu un rucsac ca să totuși să port o mâncare, nu? Adică n-am totuși. Bine, aici vorbim de roleplay. Nu am călcat nicio regulament. Mi s-a părut amuzant. Deci, hai că vă las cu videoclipul. Domnul, Fi la fel. Să-mi dă și mie niște mâncare. Nu. Haide, dă și mie niște mâncare. De unde vrei să scot din? Haide, dă și mie niște mâncare. Vezi că mai acolo în magazin. Ce Țără, zici? n-am la mine. Da, să nu las treaba asta ca și hate. N-am văzut niciodată o mașină de poliție chiar așa de mult tunată și nu mi se pare chiar ok. Mă rog. În fine, și în viața reală, dar sunt mașini puternice, dar nu chiar așa de mult tunate. Lăsând treaba asta, nu dau niciun hate la server, bravo vouă. Deci la următorul. Aici o să vedeți pe unul. N-are nicio treabă, dintr-o dată a apărut în spatele meu și puf, m-a lovit. De acolo vă dați voi cu părerea. Mă crezi că e polițist. Coaie ce aici? Aici. Da, tu n-ai, Prezintă tu coaie ce cum aici? ai, tu cum ai, Ce înainte pula n-ai mea avut intri nimic, așa nu? mine? Înainte n-ai avut nimic, nu? Ce mă? Înainte n-ai avut nimic când ai dat în mine, acum ai. Păi da, cum că Da, acum ai intrat am în mine? auzit, am auzit, am auzit. Ești bine, frate, dacă ai Ce pula mea nici bugate. n-am intrat în tine? Hai că n-ai intrat în mine, Hai că am dacă intrat o pulă, futu-ți motorul, mătii. Suci pula cu familia ta. Da, după cum ați văzut, și partea a doua a fost destul de crin, să zic așa. Vreau să vă pun și partea a treia. Băiatul vine la mine, cere mâncare, dar gândește-te că, na, bine, pe bază de roleplay, normal, nu. Bine, ai un baton sau așa mai departe, o banană, un pantaloni. El are un rucsac, adică trebuia să am și eu un rucsac ca să totuși să port o mâncare, nu? Adică n-am totuși. Bine. Aici vorbim de roleplay. Nu am călcat niciun regulament. Mi s-a părut amuzant. Deci, hai că vă las cu videoclipul. Domnul, Fi la fel. Să-mi dă și mie niște mâncare. Nu. Haide, dă și mie niște mâncare. De unde vrei să scot din? Haide, dă și mie niște mâncare. Vezi că mai acolo în magazin. Ce Țără, zici? n-am la mine.